Doamnelor și domnilor, a sosit și momentul culminant al acestei serii. Cred că bănuiți că urmează să vă prezentăm câștigătorul sau câștigătoarea trofeului Cerbul de Aur Brașov 1996. Ladies and gentlemen, we're about to find out who the winner is. The winner of the Golden Stag. Pentru aceasta îi vom invita pe scenă pe domnii Phil Fraser, președintele Vision TV Toronto din Canada, președintele juriului, și Anton Șuteu, compozitor bine cunoscut din România. The trophy will be presented by the president of Vision Television from Canada, Toronto, the president of the jury, Mr. Phil Fraser, and the Romanian songwriter, Anton Șuteu. Nice to be here and to be part of this wonderful festival and to be here with my new friend Anton, but I now call him Tony. We converse sometimes in French. Je parle français, il parle français, et puis il dit quelques mots en romanien. Oui, oui. Alors, felicitare for being a good member of the jury, both you and Marius, the two composers. And congratulations, especially, I think it's time to do this before we award the grand prize, to all of the people who have been involved in making this wonderful event, to the people who built this wonderful set. To the hosts who speak in many languages and make it work. Doamnelor și domnilor, domnul Phil Fraser mulțumește organizatorilor și celor care au făcut posibil acest minunat festival. Cerbul de Aur aici la Brașov! Tony is translating for me. And congratulations especially to the people who worked with the jury, Daniela and many others who helped us, who looked after us, who took us on wonderful trips, who made it so easy for us to work. It wasn't really work to look at all of these wonderful performers, and finally to select the winner of the Golden Stag. And this prize, I should tell you, is chosen by the jury for the person that we believe, after we've looked at all of the performers, all of the singers, is the best of them all. The best singer that we have seen in this past week is... Deci cel mai bun solist, așa cum jurul a considerat, este... Bună seara! Am marea plăcere să vă comunic câștigătorul Cerbului de Aur, Monica Angel, România. The Golden Stag goes to Monica Angel from Romania. Cerbul de Aur pentru Monica Angel din România. Felicitări, Monica! Cerbul de Aur este în România. You made that the prize stays here in Romania. We should be proud. Mica, du-te pe scenă, pentru că publicul din Brașov te așteaptă. Doamnelor și domnilor, Monica Angel din România! Cerbul de Aur este la noi! Ce să mai fac în viața mea? Spune-mi, să trăiesc în urma ta, haide, spune-mi. Cerbul de Aur în sfârșit în România, doamnelor și domnilor! La ce cosmos s-a terminat, haide, spune-mi. Ce se întâmplă cu noi, spune-mi.
and gentlemen, here she is to take home with her the Golden Stag. Would you please welcome Monica Angel? The Golden Stag, 1996, goes to Monica Angel. Pentru Monica Angel. Aplauzele pentru Monica Angel. Monica ne va cânta în această seară melodia lui Cornel Fugaru pe versurile Mirelei Voiculescu, Spune-mi. A doua melodie se numește Dau viața mea pentru o iubire. Muzica Marius Seicu, versuri Eugen Rotaru. Doamnelor și domnilor, aplauze furtunoase pentru câștigătoarea Cerbului de Aur 1996, the winner of the Golden Stag. Monica Angel. Monica Angel. Monica Angel. Înainte de a începe să... Singură noapte mă rătăcesc printre atâtea amintiri de cavut în zadar, simți gustul ce amar al durerii. Singură noapte mă urmăresc întrebări fără răspuns și simt că în lipsa ta s-a vrânt în pieptul meu ceva când te-ai dus. Și oricât de mult aș încerca, cu dorul știu că nu mai pot lupta. Chiar de înțeleg că e sună alt drum, vreau să fii lângă mine acum. Iubite, spune-mi ce să mai fac din viața mea. Spune-mi cum să trăiesc în urma ta. Haide, spune-mi că poate nu-i adevărat. Spune-mi că acest coșmar s-a terminat. Haide, spune-mi ce se întâmplă azi cu noi. Spune-mi că vom rămâne amândoi. Haide, spune-mi de ce vrei să mă părăsești. Spune-mi, spune-mi că mă mai iubești.
privim cu ochi pustii și crește între noi un zid înalt de cal de pui să ne piardă. Arde în noapte un felinar ce așteaptă să revii. De ce nu te-am oprit când pasul ți l-ai rătăcit? Am greșit și oricât de mult aș încerca, cu dorul știu că nu mai pot uita. Chiar de înțeleg că i-a răsunat drum, vreau să fii lângă mine iubite. Spune-mi ce să mai fac din viața mea, spune-mi cum să trăiesc în urma ta. Haide, spune-mi că poate nu-i adevărat, spune-mi că acest coșmar s-a terminat.